Testul rapid ciclotest de detectare a infecției cu clamidia, rezultat similar testului de laborator. Infecția cu clamidia este la ora actuală cea mai răspândită infecție cu transmitere sexuală, iar deosebit de sensibile sunt organele de sex feminin. Testul rapid ciclotest ajută femeile în mod rapid și fiabil să facă posibilă identificarea infecției cu clamidia. Posibilele efecte pe termen lung ale infecției cu clamidia sunt inflamația trompelor uterine și sarcinile ectopice, infertilitate și avort spontan, inflamația ficatului sau articulațiilor din jur, susceptibilitatea la bolile cu transmitere sexuală, cum ar fi HIV. Problema: 90% din cazurile de infectare cu clamidia sunt asimptomatice, iar o boală poate survine în primii ani de la infectare. Consecința: transmiterea bacteriei infecțioase în mod inconștient partenerilor sexuali. Chiar și în cazul unei relații monogame de durată, nu se poate asigura protecția infecției cu clamidia. Testul rapid ciclotest de detectare a infecției cu clamidia se poate face repede și are o fiabilitate de 98,3%, putând fi foarte ușor de efectuat acasă în propria intimitate, obținând rezultatul în doar 20 de minute. Pentru mai multe informații, accesați www.rămâiînsărcinată.ciclotest.ro sau www.contracepțieciclotest.ro.